Continuăm studiul în această dimineață pe 1 Tesaloniceni. Suntem la capitolul 5, de la versetul 12 la versetul 22, pagina 1161. 1 Tesaloniceni, capitolul 5, de la versetul 12 la versetul 22. Cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește astfel. Vă rugăm, fraților, să priviți bine pe cei ce se ostenesc între voi, care vă cârmuiesc în Domnul și care vă sfătuiesc. Să-i prețuiți foarte mult în dragoste din pricina lucrărilor. Trăiți în pace între voi. Vă rugăm de asemenea, fraților, să mustrați pe cei ce trăiesc în neorânduială, să îmbărbătați pe cei deznădăjduiți, să sprijiniți pe cei slabi, să fiți răbdători cu toți. Luați seama ca nimeni să nu întoarcă altuia rău pentru rău, ci căutați totdeauna să faceți ce este bine atât între voi cât și față de toți. Bucurați-vă întotdeauna, rugați-vă neîncetat, mulțumiți lui Dumnezeu pentru toate lucrurile, căci aceasta este voia lui Dumnezeu în Hristos Iisus cu privire la voi. Nu stingeți Duhul, nu disprețuiți prorociile, ci cercetați toate lucrurile și păstrați ce este bun. Feriți-vă de orice se pare rău. Amin. Textul acesta ne vorbește despre porunci pentru biserică. În textul acesta avem porunci pe care Dumnezeu, prin Apostolul Pavel, le dă tesalonicenilor și, bineînțeles, ne dă și nouă. Și spuneam data trecută, de când am început această temă, că poruncile acestea pot fi împărțite în 3 categorii. Prima categorie sunt poruncile pentru membrii în relația cu prezbiterii. Ce trebuie să facă membrii față de prezbiteri? Și am văzut data trecută 3 porunci. Versetul 12 și 13. Să-i respecte pe prezbiteri, să le respecte autoritatea. A doua, să-i prețuiască peste măsură, datorită lucrării lor. Și a treia poruncă, să trăiască în pace cu ei, fără răzvrătire, fără nesupunere, ci în pace. Dar față de care prezbiteri? Așa cum am spus, există 2 tipuri de prezbiteri, prezbiteri puși de Dumnezeu și prezbiteri puși de oameni. Prezbiterii puși de Dumnezeu sunt cei care se ostenesc între noi. Este o trudă, o lucrare grea pe care ei o fac, care ne conduc în Domnul și care ne mustră. Față de acești prezbiteri, noi trebuie să îi respectăm, să le respectăm autoritatea, să-i prețuim foarte mult și să trăim în pace cu ei. Astăzi trecem mai departe la a doua categorie, de la versetul 14 la 15. A doua categorie, cumva, sunt porunci pentru prezbiteri în relația cu membrii. Dar vreau să spun încă de la început că nu se referă doar la prezbiteri, ci la întreaga adunare. Dar prezbiterii sunt primii responsabili să împlinească poruncile pe care o să le vedem astăzi. Primii responsabili, dar nu singurii. Toată biserica trebuie să împlinească ceea ce o să vedem în această dimineață. Și a treia categorie vom vedea data viitoare, porunci pentru închinarea bisericii. Asta de la versetul 16 la 22. Deci astăzi avem porunci pentru prezbiteri sau pentru biserică în frunte cu prezbiteri față de toți membrii bisericii. Versetul 13 și 14, dar înainte de asta vreau doar să amintesc importanța acestui mesaj. De ce sunt importante poruncile pentru biserică? Cum ar fi fără ele? Cum ar fi să nu avem nicio poruncă, să nu știm ce avem de făcut ca adunare? Am fi niște rătăciți, niște oameni fără busolă, oameni care nu ar putea să facă o lucrare după voia lui Dumnezeu. Dar Dumnezeu, încă o dată, cum am spus și data trecută, ne-a dat porunci pentru binele nostru, pentru binele lucrării. Nu ca să ne facă nefericiți, nu ca să ne facă triști sau să ne îngrădească libertatea, ci dimpotrivă să ne facă oameni fericiți dacă le împlinim. Pentru că voia lui Dumnezeu este bună, este plăcută pentru noi ca individual și ca adunare. Deci e foarte importantă tema aceasta, pentru că dacă noi nu împlinim poruncile pe care le vedem în textul acesta, nu putem spune că suntem o biserică
care funcționează corect. Ne pierdem gustul, ne pierdem menirea, misiunea pe care o avem dacă nu facem ceea ce Dumnezeu ne cere. Dumnezeu nu-și poate găsi plăcerea în noi și nu ne poate binecuvânta ca adunare dacă nu împlinim ceea ce El ne cere. Versetul 14. Vă rugăm, de asemenea, fraților, 5 porunci pentru astăzi. 5 porunci pentru biserică în frunte cu prezbiterii să le împlinim pentru toți membrii. 5 porunci. Prima poruncă, să mustrați pe cei ce trăiesc în neorânduială. A doua, să îmbărbătați pe cei deznădăjduiți. A treia, să sprijiniți pe cei slabi. A patra, să fiți răbdători cu toți. Și a cincea, să faceți ce este bine, nu ce este rău. Haideți să le luăm pe rând. Deci, în primul rând, să mustrați pe cei ce trăiesc în neorânduială, spune Pavel. Pavel le poruncește din partea Domnului Tesalonicenilor să-i mustre, să-i corecteze, să-i avertizeze, da, că nu sunt pe o cale bună. Pe cine? Pe cei ce trăiesc în neorânduială, adică în nesupunere, în răzvrătire, în nedisciplină, în dezordine, ceea căror viață, chiar dacă se numesc creștini, este o viață caracterizată de dezordine, de nesupunere față de biserică, de cuvântul lui Dumnezeu, față de prezbiterii adunării. La aceștia se referă Apostolul Pavel când spune cei ce trăiesc în neorânduială, în nesupunere. Dar are biserica astfel de oameni, astfel de membri? A avut biserica din Tesalonic? Păi dacă nu ar fi avut, n-ar mai fi scris Pavel. Deci a avut. De aceea le spune în mod specific, mustrați pe cei ce trăiesc în neorânduială. Cine e grupul acela sau cine sunt membrii aceia? Nu putem ști cu exactitate, dar cu ajutorul celei de-a doua epistole vedem foarte clar că acolo erau niște oameni care se ocupau cu nimicuri. Trăiau în neorânduială, se ocupau cu nimicuri, cu bârfe și în loc să facă bine, mergeau din casă în casă și stricau și nu munceau. Erau oameni fără rânduială și făceau rău bisericii. Zice în versetul 11 din capitolul 3 din 2 Tesaloniceni: auzim însă că unii dintre voi trăiesc în neorânduială. Nu lucrează nimic, ci se țin de nimicuri. Îndemnăm pe oamenii aceștia și sfătuim în Domnul nostru Iisus Hristos să-și mănânce pâinea lucrând în liniște. Deci erau niște oameni care trăiau în neorânduială în biserica din Tesalonic. Oricât de bună era biserica și noi am văzut în acest studiu și un exemplu pentru noi, nu? Biserica aceasta am învățat de la ei și Pavel îi laudă, dar nu era o biserică perfectă. Cât suntem pe acest pământ, nu există biserici perfecte. Nu există. În cer va fi biserica perfectă. Dar acum suntem în șantier și în șantier mai trebuie să și mustrăm pe cei care nu trăiesc în neorânduială. Nu doar în biserica din Tesalonic au fost astfel de oameni, nu doar în decursul istoriei până la noi astăzi, în istoria creștinismului, au fost astfel de membri în biserici, și întotdeauna și în zilele noastre și în adunările noastre sunt oameni cărora nu le place să se supună rânduielii din biserică. Nu le place rânduiala. Nu le place rânduiala. Asta e adevărul. Nu le place. Și noi, ca și creștini după Evanghelie, cam așa suntem cunoscuți în mediul Evangheliei, ca oameni care nu prea ne place rânduiala. O fi așa sau nu, Domnul știe, acum în funcție și de bisericile locale, dar trebuie să ne punem la punct și la capitolul acesta al rânduielii. Asta ne cere cuvântul lui Dumnezeu și vedem și în 1 Corinteni ce dezastru era acolo, ce dezordine era acolo. Și Pavel îi mustră și îi pune la punct să facă ordine. Da? Și asta trebuie să facem și noi ca biserică. Bun, acum despre mustrare. M-am gândit în timp ce pregăteam această predică, oare numai biserica are oameni care nu trăiesc în rânduială, nu trăiesc în supunere? Nu. Toate instituțiile din lumea asta au astfel de oameni. În guvern există astfel de oameni dezordonați. Chiar și în armată există astfel de oameni dezordonați. Noastră care ați făcut armata știți mult mai bine decât noi. La locul de muncă, un loc de muncă obișnuit, există oameni care nu își îndeplinesc responsabilitățile.
trist este că diferența între celelalte instituții și biserica noastră, biserica locală, biserica Domnului Iisus universală și bisericile locale, trist e că noi tolerăm nesupunerea. Ei nu. Că dacă întârzi la adunare, nu prea zice nimeni nimic, așa-i? Dar dacă întârzi la lucru, stai liniștit că dacă mai întârzi și a doua oară, s-ar putea să te dea afară. Dacă nu-ți îndeplinești responsabilitățile în armată, stai liniștit că acolo o pățești. Sau în orice altă instituție, în societatea aceasta, da? Așa funcționează. În momentul în care tu ești nesupus față de angajat sau nu-ți îndeplinești responsabilitățile sau ești neserios, în momentul respectiv vei fi sancționat prin diferite moduri. Noi ca biserică, acum, din păcate, de multe ori nu mustrăm, deși trebuie să mustrăm. De ce nu mustrăm? De ce celelalte instituții mustră și noi nu? De teamă, dragi frați și surori, de teamă. Orice alt răspuns dăm și încercăm să ne scuzăm, Dumnezeu știe că de teamă. De teamă ca nu cumva membrii pe care îi mustrăm să plece în altă adunare. De teamă ca nu cumva, și am văzut data trecută despre Jonathan Edwards, dacă îl mustrăm, ne dau membri afară din biserică, ca prezbiteri. Și aduc alții. Asta e realitatea, de teamă nu mustrăm. Și vedeți dumneavoastră, în momentul în care noi nu ne supunem față de cuvântul Lui Dumnezeu, care ne spune mustrați pe cei ce trăiesc în orânduială, nu ne supunem față de cuvântul Domnului, ne supunem față de oameni, de teamă de oameni. Și ajungem să trăim într-o dezordine ca adunare și ajungem să nu avem binecuvântarea lui Dumnezeu. Pentru că nu poți să ai ca biserică binecuvântarea lui Hristos dacă nu te supui lui Hristos. N-ai cum! Cu Dumnezeu nu ne putem juca. Noi între noi putem să ne scuzăm, putem să mai închidem ochii, dar înaintea lui Dumnezeu nu există scuze. Așadar, chiar dacă mustrarea este neplăcută, ea este obligatorie, dragi frați și surori. Este obligatorie pentru cei ce trăiesc în neorânduială. Poruncile lui Dumnezeu, poruncile lui Hristos nu sunt opționale. Îmi place, le împlinesc. Nu-mi place, nu le împlinesc. N-am chef, nu le împlinesc. Mi-e teamă, nu le împlinesc. Nu există. Înaintea lui Dumnezeu trebuie să împlinim aceste porunci. Dar de ce să mustrăm? Vreau să pun câteva întrebări legate de mustrare. O să stau mai mult pe partea de prima poruncă. Pentru că eu așa am ajuns la concluzia că aici cumva scârțim un pic și avem de lucrat. Și e foarte bine să ne punem la punct și cuvântul Lui Dumnezeu este de folos și ne cercetează. Duhul Sfânt ne cercetează prin cuvânt ca să ne pocăim și să împlinim. De ce să mustrăm? Nu se poate fără mustrare. De ce Dumnezeu a poruncit asta? Pentru că spuneam, este ceva neplăcut, este ceva ce nu ne dorim să facem. Mustrarea are un rol foarte, foarte important în adunare. Că dacă noi nu ne mustrăm între noi când cădem în păcat, cine să ne mustre? Vecina nemântuită? Vânzătoarea de la magazin să ne mustre? Primarul să ne mustre? Pe lor nu le pasă de sufletul nostru. Ei n-au treabă cu astea. Dar noi care știm că sufletul nostru merge ori în cer, ori în iad, împreună cu trupul nostru la înviere, trebuie să facem lucrarea aceasta de mustrare, ca nu cumva sufletul de lângă mine să meargă în iad. Mie îmi pasă de sufletul respectiv. De aceea îl mustru când e nevoie, când îl văd că e pe o cale greșită. Eu dacă îl iubesc cu adevărat și îmi pasă de sufletul lui, eu o să mustru chiar dacă nu-mi place și nici lui nu-i place. La fel cum o operație, nu ne place să o facem. Dar dacă trebuie să o facem, chiar dacă doare, chiar dacă recuperarea e dureroasă, trebuie ca să supraviețuim. Așa și din punct de vedere spiritual. Dumnezeu ne-a spus, vegheați unii asupra altora. Dumnezeu ne-a pus păzitori fraților noștri în adunare, ca să ne păzim unii pe alții, ca să, în momentul în care cineva deviază de pe cale și trăiește în păcat și se duce pe un drum greșit, eu trebuie să mustru, dacă îmi pasă de sufletul lui. A doua întrebare, pe cine mustrăm? Pe cine mustrăm? Îi mustrăm pe musafiri care ne vizitează din când în când și știm că nu trăiesc în rânduială? Eu aș spune că nu, pentru că musafirul respectiv are o adunare locală care cunoaște mult mai bine situația decât noi,
are frații acolo responsabili care să facă lucrarea aceasta. Da, cu siguranță, dacă musafirul nostru vine cu pretenții de slujire în mijlocul nostru sau să stea la masa Domnului și noi știm că el e pus sub disciplină de biserica locală, nu îl lăsăm să slujească, nu îl lăsăm la masa Domnului împreună cu noi. Dar când e vorba de mustrare, depinde și de ce relație avem cu persoana respectivă, dar vreau să spun că în primul rând este datoria și responsabilitatea bisericii locale din care aparținem. Pentru că noi ne cunoaștem cel mai bine și știm situația mult mai bine. Pe cine mustrăm? Pe oamenii nemântuiți care ne vizitează și ascultă Evanghelia? De exemplu, dacă vine un om nemântuit, vine din când în când la adunare, ascultă Evanghelia, dar noi știm că el fumează sau bea sau trăiește în anumite păcate ca un om nenăscut din nou. Acum eu să mă duc și să-i spun, omule, te-am văzut că ai fumat și nu-i bine și nu știu ce și nu știu cum. Ar fi înțelept din partea mea să fac asta. Să nu mă mai aștept să vină și a doua oară. Nu. Față de cei nemântuiți, datoria noastră nu e să-i mustrăm. Datoria noastră e să le spunem Evanghelia, dragi frați și surori. Să le spunem Evanghelia și să ne rugăm ca ei să se pocăiască, ei să fie născuți din nou. Că ei nu-s dintre ai noștri, ca să putem să facem ceea ce spune aici Pavel. Deci mustrăm pe membrii adunării în care aparținem. Pe ei, membrii care trăiesc în neurânduială, cum spune Pavel, pe ei trebuie să-i mustrăm. Și între membri sunt și prezbiterii. Și a spune că poate un prezbiter care nu trăiește în rânduială are nevoie de și mai multă mustrare datorită statutului sau poziției pe care o are în adunare. Dar el are și mai mare responsabilitate să trăiască după voia lui Dumnezeu. Deci și prezbiterii trebuie mustrați, nu doar ei să mustre, când nu trăiesc după voia lui Dumnezeu. Când mustrăm? Altă întrebare. Când? E foarte importantă întrebarea, că dacă nu ne alegem momentul potrivit, avem toate șansele să nu primească mustrarea persoana respectivă. Dacă nu avem înțelepciunea să alegem un moment potrivit. De exemplu, dacă fratele Achim vine joi la adunare, asta e un exemplu extrem, joi sau duminică la adunare, nu o să îl mustrăm că nu a venit 2 săptămâni la adunare, că știm situația, da? Deci e de la sine înțeles. Acum am dat un exemplu mai extrem, dar e foarte important să înțelegem că, de exemplu, când un membru trece printr-o încercare, prin niște greutăți, nu mai pun și eu o altă povară asupra lui. Dacă știu situația în care se află, trebuie să am înțelepciune sau... Aici spune Pavel despre cei deznădăjduiți care trec prin încercări. Ce să facem? Să-i mustrăm? Zice să îmbărbătați. Sau despre cei slabi să-i mustrăm că sunt noi în credință și au anumite slăbiciuni. Zice sprijiniți pe cei slabi. Sau despre oamenii care poate înțeleg mai greu și trebuie să le spui de mai multe ori. Zice fiți răbdători cu toți. Deci e foarte important să ne alegem momentul potrivit. Momentul în care persoana respectivă vedem că este într-un moment bun pentru a primi mustrarea. Și aici avem nevoie de călăuzirea Duhului Sfânt. De aceea trebuie totdeauna înainte să mustrăm, să ne rugăm. Că dacă nu, suntem conduși de fire și o mustrare venită din firea pământească face mai mult rău decât bine. Cum mustrăm? Și asta e o întrebare foarte importantă. Cum mustrăm, dragi frați și surori? Pentru că nu numai momentul e potrivit, nu numai momentul e important, ci și atitudinea mea este importantă față de cel care mustru. Trebuie să mustru cu dragoste, cu blândețe, cu smerenie, cu înțelepciune, nici de cum cu superioritate, nici de cum cu răutate sau cu răzbunare. Păi știu eu că tu m-ai mustrat în urmă cu un an, acum mi-a venit mie rândul, să vezi ce-ți fac. Astea sunt imaturități, sunt lucruri care nu ar trebui să existe între noi. Este foarte important ca să înțelegem că mustrarea trebuie făcută pentru binele persoanei, pentru pocăința persoanei. Nu doar de dragul de a o face, ci trebuie să o facem cu tact, cu dragoste, cu curtoazie, cu bunătate, cu har, cum Hristos face față de noi, nu-i așa?
Vedeți dumneavoastră, Hristos nu e ca un polițist sau Dumnezeu, da? Nu e ca un polițist care de-abia așteaptă să cădem să ne dojenească. Nu. Hristos are har față de noi, are dragoste față de noi. Și în momentul în care El ne mustră, El o face cu bunătate. El e păstorul nostru cel bun. Și la fel trebuie cu aceeași atitudine. Noi nu trebuie să fim niște polițiști în adunare ca să așteptăm ca unul să greșească ca să-l putem corecta. Asta nu este o atitudine evanghelică, o atitudine cristică. Este o atitudine nepotrivită, o atitudine care nu ar trebui să ne corecteze pe noi, cei care suntem ai Domnului Iisus Hristos. Deci trebuie făcută cu înțelepciune, cu dragoste, cu har, cu bunătate. Totdeauna. Totdeauna. Să ne punem în pielea persoanei, să căutăm să înțelegem, să căutăm să ajutăm, că noi de fapt asta vrem să facem, să ajutăm, nu să distrugem, nu să îndepărtăm persoana respectivă de lângă noi, ci dimpotrivă vrem să o aducem mai aproape, să o ajutăm să se pocăiască de lucrurile care trebuie să se pocăiască. Și vreau să dau un exercițiu practic pe care îl aplic și îmi dau seama că merge. Și eu am învățat de la alții. În momentul în care monstru, ar fi foarte bine să mă smeresc, să nu fac de sus, cu superioritate și ca exercițiu practic pot să spun, uite, nu sunt mai bun decât tine. Și eu am slăbiciunile mele, și eu am nevoie să mă pocăiesc de anumite lucruri, și eu am nevoie de ajutorul tău. Dar uite, te-am văzut că nu prea vii la adunare sau te-am văzut că nu prea îți place să citești, să te rogi, nu prea ești o persoană duhovnicească. Am văzut că te enervezi repede sau nu știu, tot felul de păcate care trebuie să le corectăm. Uite, vreau să te ajut. Uite, vreau să mă rog cu tine, vreau să postez pentru tine, vreau să știi că sunt alături de tine în lupta aceasta pe care o duci. Și eu am nevoie ca și tu să fii alături de mine. Fac asta pentru că te iubesc. Fac asta pentru că Domnul Iisus Hristos, mirele nostru, ne cere asta și pentru binele nostru. Acum o altă întrebare. Ce facem când un membru nu primește mustrarea? Bine ar fi să primească, dar în realitate se întâmplă să nu primească mustrarea. Ce facem atunci? Zbierăm unii la alții, strigăm, ne șantajăm, ne amenințăm? Doamne ferește de așa ceva. Robul Domnului nu trebuie să se certe, indiferent de ce se întâmplă. În momentul acela nu trebuie să reacționăm impulsiv. În momentul acela trebuie să spunem, dacă nu primește sau vedem că nu primește de la noi, spunem, uite, mă rog pentru tine. Și ne rugăm și lăsăm un timp să vedem dacă se schimbă ceva în persoana respectivă, dar dacă vedem că nu se schimbă, lucrurile nu se opresc aici. Spune Domnul Iisus Hristos că mai trebuie să luăm de altcineva, de preferat un frate matur, un prezbiter, care să poată să gestioneze poate mai bine situația. Luăm, ne rugăm împreună și mergem la persoana în cauză. Și împreună mustrăm din nou cu dragoste. Dacă nici atunci nu primește, ce spune Domnul Iisus? Care e următorul pas? Biserica. Este adus înaintea bisericii. Și dacă toată biserica spune trebuie să te pocăiești și tu nu conștientizezi și nu vrei, atunci eu cred că nu ești un om născut din nou. Și atunci trebuie să fii pus sub disciplină și trebuie să îți vestim Evanghelia. Pentru că ai nevoie de pocăință, de mântuire, de naștere din nou. De aceea Domnul Iisus Hristos spune ordinea aceasta. Să fie ca un vameș. Nu? Așa spune? Trebuie să avem foarte mare grijă la aceste momente, la aceste situații în care ne aflăm, pentru că este de datoria noastră să facem ceea ce trebuie și ar fi o altă întrebare, ce implică disciplina când ajungem în punctul acela în care nu ne dorim, dar pentru o altă predică va fi asta, nu e momentul acum. Deci prima poruncă este să îi mustrăm pe cei ce trăiesc în neorânduială. Doamne, ajută-ne să o facem cu înțelepciune, cu dragoste, cu har, cu bunătate, la momentul potrivit, pentru binele persoanei și să fim călăuziți de Duhul Tău cel Sfânt. A doua poruncă
Dumnezeu cheamă biserica în frunte cu prezbiterii să-i îmbărbăteze, să-i încurajeze, să-i mângâie, să-i aline pe cei deznădăjduiți, pe cei ce trec prin suferință, pe cei descurajați, pe cei deprimați. La cine se referă Pavel? Este ușor de aflat, pentru că știm din context că treceau prin greutăți foarte mari și mulți dintre ei își pierdeau oameni dragi și treceau la Domnul. De aceea Pavel spune în capitolul 4 cu versetul 13: nu voim, fraților, să fiți în necunoștință despre cei ce au adormit, ca să nu vă întristați ca ceilalți care n-au nădejde. Pentru Pavel era foarte important ca tesalonicenii să aibă grijă de acești oameni care erau deprimați, care erau îndoliați. Da? Trebuia să-i sprijine, să-i îmbărbăteze, să-i încurajeze pe care să le ofere speranță. Acum, toți oamenii sunt deznădăjduiți la un moment dat, și cei din lume și pocăiții. Diferența este, sau deosebirea este că pocăiții au nădejde, sau biserica. Biserica Domnului Iisus Hristos are nădejde, are speranță. Are speranță că Domnul Iisus Hristos va reveni și că va face totul nou, că boala, moartea, durerea, necazul, strâmtorarea, nedreptatea, toate lucrurile acestea se vor sfârși și nu vor mai fi. Asta este speranța noastră, asta este nădejdea noastră. Așa ne îmbărbătăm unii pe alții, așa îi îmbărbătăm pe cei deznădăjduiți. Știți că există un dar al Duhului Sfânt, care este îmbărbătarea, încurajarea. Și așa de important să avem în adunare frați cu darul ăsta sau surori cu darul ăsta de încurajare. E așa de important. Când am făcut și cu fratele Alin și cu sora Dana cateheza, am vorbit despre darurile Duhului Sfânt și este foarte important să le cunoaștem care ne sunt și care sunt ale noastre în mod personal. Și le spuneam că darul acesta este unul foarte important, pentru că de darul acesta depinde cumva atmosfera adunării. Nu ne dorim o adunare care să fie deznădăjduită, ci ne dorim o adunare care să aibă speranță. Și este rolul nostru să ne încurajăm unii pe alții. A treia poruncă, Dumnezeu ne cheamă să-i sprijinim pe cei slabi. Adică să ne atașăm de ei. Să le fim devotați, să le ținem spatele celor slabi. Să fim totdeauna sprijinul lor, să fim totdeauna în spatele lor, să ne ținem strâns de ei, să fim legați de ei, de cei slabi. Oare la cine se referă Pavel când spune cei slabi? Cine erau cei slabi din Tesalonic? Din nou, contextul ne ajută să ne dăm seama că anumiți membri din biserică se temeau de revenirea lui Hristos. Se temeau ca nu cumva ei să piardă împărăția lui Dumnezeu. Se temeau ca nu cumva să vină Domnul și ei să rămână în urmă. Și Pavel le spune: sprijiniți pe aceștia. Fiți alături de ei. Fiți în spatele lor. Întăriți-i. Când m-am întors la Domnul, cea mai mare teamă a mea era că îmi pierd mântuirea. Acum am primit mântuirea prin credință, în numai harul lui Dumnezeu, dar de acum încolo ce fac? Asta mi era mie teama, că păcătuiesc și îmi pierd mântuirea. Și am dat de Cartea Evrei, când am citit-o prima dată, așa mai serios, și am văzut acolo un text care mi-a dat foarte multe probleme. Știți la ce text mă refer? Da, Evrei 6. Haideți să-l citesc așa. Exact. Da, despre acel text vorbesc. Că cei ce au fost luminați odată și au gustat darul ceresc și s-au făcut părtași Duhului Sfânt, adică cei mântuiți, e destul de clar. Da, să fii părtași Duhului Sfânt numai cei mântuiți, nu părtași Duhului Sfânt. Și au gustat cuvântul cel bun al lui Dumnezeu și puterile veacului viitor și care totuși au căzut. Și eu am căzut. Ca orice om
Am căzut. Și dumneavoastră ați căzut după ce v-ați întors la Domnul, cum a spus și fratele Pătruț, cine zice că n-are păcat, e un mincinos. Este cu neputință să fie înnoiți iarăși și aduși la pocăință, fiindcă ei răstignesc din nou pentru ei pe Fiul lui Dumnezeu și îl dau să fie batjocorit. No? Și eu când am citit asta am zis, gata cu mine. Mi-am pierdut mântuirea și iadul e pentru mine. Dar am avut câțiva frați mult mai înțelepți decât mine care mi-au explicat la ce se referă aici autorul. O las pe altă dată, în mai profunzime. Pot să vă spun că aici Pavel spune este cu neputință să fie născuți din nou iarăși, înnoiți iarăși și aduși la pocăință. Ei deja au fost născuți din nou. Ei nu mai pot încă o dată să fie născuți din nou, pentru că dacă ești născut de 2 ori din nou, ceea ce nu se poate, înseamnă că Hristos este răstignit de 2 ori. De aia spune că ei răstignesc din nou. Nu se poate. Odată a murit Hristos, odată suntem noi născuți din nou. Și ce rămâne pentru noi când cădem este să ne pocăim și Hristos totdeauna ne primește cu pocăință. Și când am înțeles asta, m-am liniștit. Am fost un om slab. Am fost la început. Și despre aceștia spune Pavel, cei care n-au siguranța mântuirii, sprijiniți-i, fiți tari, mântuirea e a Domnului nostru Iisus Hristos și pe El ne bazăm și cu asta trebuie să ne încurajăm unii pe alții, să ne sprijinim unii pe alții. E așa de trist să nu ai siguranța mântuirii și să fii un om al Domnului Iisus Hristos. Ești un om slab, ești un om imatur dacă nu ai siguranța mântuirii. Și Apostolul Pavel spune pe aceștia trebuie să-i sprijinim cu Evanghelia. Evanghelia este soluția la absolut toate problemele. Și la mustrare, și la îmbărbătare, și la sprijinire, și la răbdare, și la facerea de bine. Evanghelia. Călăuziți de Duhul Sfânt cu Evanghelia împlinim aceste porunci. A 4-a poruncă, să fiți răbdători cu toți. Nu care toți? Cei ce trăiesc în neorânduială, cei deznădăjduiți și cei slabi. Pentru mine e cea mai grea poruncă din toate acestea 5. Răbdarea. Nu știu pentru dumneavoastră, fiecare să-și dea răspunsul în dreptul dumnealui, dar pentru mine asta e cea mai grea de împlinit. Mi-aș dori ca astăzi cei ce trăiesc în neorânduială să se pocăiască. Mi-aș dori ca astăzi cei ce sunt deznădăjduiți să fie îmbărbătați. Mi-aș dori ca astăzi cei ce sunt slabi să fie sprijiniți. Să fie tari. Dar de cele mai multe ori nu asta nu asta e realitatea. Domnul Iisus Hristos are timpul lui, are planul lui și toate poruncile pe care le-am primit aici, astea nu merg așa dintr-o pocnitură de degete, gata, am rezolvat problema. Este vorba despre un proces în care suntem angrenați, în care trebuie să împlinim aceste porunci și călăuziți de Duhul Sfânt încă o dată, putem să înaintăm pe cale, fiecare din aceste categorii, dar trebuie cu răbdare. Trebuie să înțelegem că este lucrarea Duhului Sfânt, dragi frați și surori. Eu nu pot să-l fac pe omul ăla să se pocăiască. Duhul Sfânt lucrează în inima lui, prin Evanghelie, prin Domnul nostru Iisus Hristos. Este lucrarea Duhului Sfânt. Și în procesul acesta, Dumnezeu nu lucrează doar la cel care are problemă și la care eu trebuie să-l ajut, ci lucrează și în mine. Lucrează răbdare, credință, smerenie, pentru că este lucrarea lui Dumnezeu. Și Dumnezeu are acces la inima omului. Ultima poruncă, facerea de bine, nu de rău. Luați seama ca nimeni să nu întoarcă altuia rău pentru rău, ci căutați totdeauna să faceți ce este bine, atât între voi cât și față de toți. Mă gândesc la Tesaloniceni. Numai în pielea lor să nu fie. Să ți se facă așa de mult rău, să fii bătut, să ți se scoată dinții, să te bată până la leșini, să te închidă, să-ți omoare soția, copiii, să nu știi dacă mai trăiești mâine, să ți se ia averea, să ți se ia tot ce ai, să ți se ia casa, să ți se ia tot. Și vine Apostolul Pavel și spune, luați seama ca să nu întoarceți răul ăsta cu rău. Faceți bine. Fratele Ștefan a spus de Matei 5. Poruncile Domnului Iisus sunt greu de împlinit.
dar sunt pentru binele nostru. Și Domnul Iisus ne-a învățat că totdeauna trebuie să răspundem cu bine, să facem bine. Și ascultați-mă, dacă nu puteți să faceți bine, măcar nu faceți rău. Măcar nu faceți rău. Cui trebuie să facem bine? Atât între voi, adică între credincioși, cât și față de toți, adică față de cei din afară, față de cei din lume. Și cu cei dinăuntru și cu cei din afară, sau în primul rând cu cei dinăuntru, trebuie să le facem bine. Și celor din afară, chiar dacă ei nu merită. Trebuie să le facem bine și cel mai mare bine este să trăim Evanghelia față de ei. Să le facem bine, să iertăm, nu? Cum am spus, să avem dragoste, har, bunătate, slujire, dărnicie, sacrificiu, punerea mai presus a celuilalt, a dorințelor celuilalt decât ale noastre. Dumnezeu să ne ajute, dragi frați și surori, să împlinim facerea aceasta de bine. Și Dumnezeu să ne ajute să împlinim toate aceste porunci de dragul Domnului Iisus Hristos, care înainte să ni le ceară le-a împlinit El. Domnul Iisus Hristos ne mustră când trebuie, Domnul Iisus ne îmbărbătează când trebuie, Domnul Iisus ne sprijină când trebuie, Domnul Iisus are răbdare cu noi, Domnul Iisus ne face bine. Cel mai mare bine este jertfa Domnului Iisus Hristos, jertfirea trupului Său, care am primit mântuire. Dar Domnul Iisus Hristos continuă în viața noastră să ne facă bine, deși nu merităm. Așa trebuie să trăim unii față de alții. Și dar Dumnezeu ne-a vorbit despre poruncile pe care trebuie să le împlinim unii față de alții ca biserică. Primul rând, să-i mustrăm pe cei ce trăiesc în orânduială, apoi să-i îmbărbătăm pe cei deznădăjduiți, apoi să-i sprijinim pe cei slabi, apoi să fim răbdători cu toți și, în ultimul rând, să facem bine, nu rău. Doamne, ajută-ne la aceasta. Amin. Amin.